Să învățăm cu Echid. Astăzi învățăm împreună numerele de la 1 la 10 în engleză. Ușor și distractiv. Hai să începem. Uite, asta e cifra 1. În engleză spunem 1. Hai, repetă cu mine. 1. 1. 1. Foarte bine. Ai reușit. Hei copii, uite cifra 2. În engleză se spune tu și se citește tu. Hai, repetă cu mine. Tu. Bravo, ai spus foarte bine. Bravo! Acum învățăm cifra 3. În engleză se spune 3. 3. Hai, repetă cu mine. 3. 3. Super, ești minunat! Mergem mai departe, acesta este 4. În engleză spunem 4. 4. Spune 4. Foarte bine! Am ajuns la 5. În engleză zicem 5. 5. Repetă cu mine. 5. Perfect! Suntem pe drumul cel bun. Acum avem cifra 6. În engleză este 6. Hai, spune 6. Încă o dată. Bravo! Ura, am ajuns la cifra 7. În engleză se spune 7 și se citește 7. Hai să spunem împreună 7. Foarte bine! Acum învățăm cifra 8. În engleză spunem 8. Repetă după mine. 8. Super! 8 degete sus, să ne amintim 8. Suntem aproape de final, avem cifra 9. În engleză se spune 9, se citește 9. Hai, spune cu mine, 9. Bravo! Felicitări! Am ajuns la cifra 10, în engleză spunem 10 și se citește 10. Repetă după mine, 10. Perfect! Acum știi să numeri de la 1 la 10 în engleză. Bravo! Ești grozav!